Cel născut în Silivria și ocrotitorul Eghinei, pre Cel ce s-a arătat în vremurile din urmă, prieten adevărat al virtuții, pre Sfântul Ierarh Nectarie, să-L cinstim cei credincioși, ca pre un dumnezeiesc slujitor al lui Hristos, că izvorăște bogate vindecări celor ce strigă cu evlavie, slavă lui Hristos celui ce te-a slăvit, slavă celui ce minunat te-a arătat, slavă celui ce lucrează prin tine tuturor tăi.